salutare somnoriștilor sau ceva de genul, sexoșilor, da. Ok, mai finul niște Mafia 2 și da, este chapter 3. E, am dormit la Joe. Wow, vreau și eu, nu-i corect. Adică numai el trebuie să aibă parte de plăcere. Uite, săracul ăsta. I-a murit, ia uite cum îi stă pizmenele pe el. Mai poate săracul. Îmbătrânește carnea pe el. Ma, cred că când se plictisește să-ți facă lava, să... când se plictisește, are pe ce da lava, se pare. Ok. Cum ziceam, filmăm niște Mafia 2. Hai să ne îmbrăcăm. Momentan nu cred că trebuie să ne îmbrăcăm. Mai să răspundem la telefonaș. În acest episod avem ce vorbim. Adică nu o să fiu tăcut și de-astea. Nu știu, e maică sa. Și întreabă de ce n-a venit aseară. Mă rog, așa. Și avem ce discuta în acest episod. Adică, uite aici, trebuie să mergem să ne schimbăm, uite cum se vede, strălucește. Și hai să începem cu primul subiect. Acum, mă rog, hai să nu începem momentan chiar acum, că avem un episod. Avem un episod la îndemână. Deci avem ce face. Sexo. What's the matter? Nothing good on the radio? Mind your beeswax. Ok, da, scuzați-mă. M-a stricat puțin mama. Mă rog. Hai să coborâm jos. Yeah. Băi, dai să simtă Dumnezeu mă simt. Știu. Și pe mine mă supără uneori ușa. E nesimțită. Așa, dai mă Dumnezeu mă simt. Vreau și eu să... Serios, sicăr. Sicăre, te urăsc. Hai, vorbim după asta. Gata, am revenit, am vorbit cu sicărelii. Își făcea temele. Așa unde mă stăsim. Vreau și eu să dau, nenea. Poți să dau și eu? Mă rog. Hai să fugim. Hai să vă zic, eu prima dată am vrut să filmez, aveam de ales la 3 jocuri de filmat, la Mafia 2, adică ăsta, și la... Hai să luăm o mașină, să-mi spune-te. Wow, ce stricat e ăsta. Na, doar asta este păcat. Mă rog, hai să luăm. Aveam de ales de la Fahrenheit, la Global Offensive și la Mafia 2. Prima dată am vrut să filmez la Global Offensive, dar după m-am gândit că... Nu prea aveam chef de CS și plus sunt praf rău la Global Offensive. Mi se pare că e sensibilitatea mai retardată, așa știi, de fel. Dar mă rog, o să mai filmez și episodul 2, poate tot astăzi, dacă e fan timp, sau mâine. Că mâine oricum scap mai repede, mă rog, scap mai târziu de fapt, dar în schimb am ore mai ușoare și trec mai repede. Și poate că și de la ultima oră, nu știu. Să vedem dacă am cu cine. Mă rog, așa și... cum ziceam. Și după m-am gândit, hai la Fahrenheit, chiar bă, dar dă-te-n că vezi că mă pun pe banda cealaltă, tot vii acolo. Intenți să faci așa, numai ca să-ți plătesc eu ție mașina aia, pe tot căcatul. Dacă vine acum cu Mercedes aici, a? Și când vezi cum mă piși pe aia. Mă rog, așa, hai să mergem în celălalt oraș. Aba nu, e bine că nu trebuie să mai mergem în celălalt oraș, pentru că trebuia să opresc filmarea și să o pornesc iară când ajung acolo. Ocupă prea mult timp drumul ăla. Ok, mă cam doare capul mereu când vin de la școală, ai așa o durere mai de cap așa, de la plictiseală mai mult, înțelegeți? Ia uite, Sfirloc! Ah, prost, Sfirloc! Ah! Ce-mi place mie, uite drumul ăsta de sub pod, așa cum ar veni, uite podul, stai pe două. Și trebuie să mă duc pe cealaltă bandă. Yeah. Genial! Ok, Need for Speed! GTA 4, viteză, ofa, va. No, merge, woohoo! Ofa, fa, pins. Mergem drept înainte? Da, drept înainte, deci mergem. După m-am gândit la Fahrenheit să filmez, dar... Apa nu, e bine că n-am luat-o în stânga acolo, că nu trebuia să coborăm jos, pentru că nebuneam. Dacă trebuia. Deci, mergem pe bandă. Ai mă, serios! Dă-te încăcat, acum aștept după mine. O, fac. Uite, din cauza ta mi-am și bușit, nebun. O să-mi iau repaie sau poate fără alta. Sfirloc! Ok.
fata superioară ta, așa. Bun, să vorbim. Și după ce am vrut să filmez afară, m-am gândit mai bine și... Nu, n-a mers, pentru că prima dată m-am gândit că o să fie cu bunici negre, pentru că, nu știu, era un joc mai... M-ați văzut cum se vede și la sticker. Și da, v-am zis, am crezut că o să am dungi negre la el și mai bine am decis să... Și plus trebuia să-l aștept și pe sticker, pentru că el știe, cunoaște jocul, eu nu prea mă pricep așa prea bine la jocurile astea mai de gândire, ca să... dacă mă înțelegeți. Ok, și acum începem cu veștile, nu? Bun. Ce vreau să zicem? Vai, ce-mi face poftă, dă-te în cacare de gras infect, ia tu cum arată. Puscui pate și în gură să te scoi de urât. Ok, de felină, drag. Ok, acum. Am scăpat de dungi negre. De ce vrea să fugă? Ce dracu? Mă rog, așa, pentru... mă uit în gura lui ăsta și nu pot să mă concentrez. Mă rog, așa, ne uităm în altă parte. Poza aia porno de pe peretele meu, ne uităm aia. Oh, da. Ok. Deci, am scăpat teoretic de dungi negre pentru că am setat ceva la jocuri acolo. Era pe 14, nu știu cred, așa. Acum am setat pe 16, pe 9, ca să se vadă fără dungi negre când primez. Și chiar mă bucur, adică chiar am rezolvat. Iar ce vreau să mai spun... o să încep seria cu Fahrenheit, da. Da, am început eu așa mai multe serii, ca să, cum să zic, o să acopăr golul ăla de la, golul ăla de la GTA 4. Ok, o să te urmăresc, după vocea asta deja m-ai speriat. E sigur o să te urmăresc, dar nu vreau să iau bătaie. Ok. Da, e un joc super, frate, adică chiar îmi place mult. Și vreau să vă mulțumesc pentru 245 de abonați, m-am uitat eu, până să filmez și chiar mă bucur că am făcut atâția abonați, chiar nu mă gândeam că o să fac atâta vreodată. Mă rog, gândeam eu că dacă tot mă țineam eu... Da. Bine, gay, gata, pa, hai să tiri, sus, frate, cu mai câta. Da, bine, pa, hai să tiri. Bine, hai, marș, du-te acolo la lapa ta, la fotografiile tale perverse. Acum, lasă-mă să o ia eu. Hai forțosule. Bă, dar mă enervez că se mișcă așa greu. Adică e enervant totuși. Dar mă rog. Deja am filmat 7 minute. Of, și misiunea e foarte lungă. Da, hai, pentru voi, cum am și zis, o să filmez un episod de 5 minute. Pentru că am văzut că vă place foarte mult jocul, frate. Mulți mi-au zis că vor videoclipuri de câte 5 minute. Uneori eu, când eram eu cu Dacu Gameplay, celul ăla picat prost. Așa. Băi, nervosul, ai grijă cu motorul ăla, că poate mă duc eu și ți-l rup și te bag în cur. Și după te pun, îi pun aici să ți-l facă curat și după mă cac pe el și chestii de astea. Da, unde rămăsesem? Da, mulți mi-au zis că, mi-am zis acolo în comentarii că da, vreo 6-7, știu că nu e mult, frate, dar totuși. Da, frate, dar dacă îți vrei banii, muncești. Nu e așa greu, ce dracu, doar urci niște cutii de astea și îți dau o grămadă de bani. Probabil sunt ele grele, dar la munci tăi nici nu ne facem probleme. Băi, îți văd mătreață din păr. Mai spală-te și tu când ai timp, ok? Haide, bă, haide. Și da, cum ziceam în... Bă, te mai plângi mult de tencă ca că nu pot să povestesc aici, mătreața ta cu tot. Ok, pe Dacu Gameplay ăla, făceam și videoclipul câte de 30 de minute, așa, adică nu stabileam eu un timp, nu avem problem cu renderul, nu mă dream așa, știi, filmam și câte 30 de minute, jumătate de oră, fără să-mi ceară nimeni. Știu că n-aveam like-uri și vizionări, dar eu le făceam de drag pentru că îmi plăcea jocul ăla. Știu că la Amnesia am făcut o dată de 35 de minute, parcă, mă rog. Și, nu știu, aș vrea să mă apuc de un techit ca Marian, dar n-am pe cineva profesionist care să mă ajute la asta. Probabil o să fac cu Alex Gamer HD, pentru că el știe foarte bine techit. Fac un server zilele astea și sigur o să mă apuc, serios. Hai să terminăm mai repede asta.
Hai să mergem, uite, să, nu știu ce trebuie făcut. Să mergem sus, cred, nu? Da. Hai să sules. Hai sus, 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 sus. Ah, ba nu, nu trebuie aici. Se pare. Atât de rutat sunt, deja am filmat 10 minute, 5 minute. Pot să filmez mai mult la episodul ăsta, pentru că e o misiune lungă. Și sincer, mereu m-am încurcat la misiunea asta. Nu știam, n-am știut niciodată ce trebuie făcut la misiunea asta. Și da. Ce trebuie să mergem aici? Să închidem asta? Nu știu. Bă, mereu, m-am zis, m-am încurcat mereu la asta. A, uite-mă aici. Era simplu. And you can keep the 10 bucks. Mm. When I said I needed a job, I didn't mean slave labor. Whatever. Get the fuck out of here then. Don't show your face around here again. Yeah, don't worry. Okay. Cam niște cartofi, salută. Wait, you said Barbaro? Ah, da, scop prin tură. Mă rog. Hai să continuăm. Bill Maria. Am încă urechea dreaptă, dar am căștile aici. What the hell are you doing? Come with me. Așa, gata. Mult mai bine. Much better. Sincer, pe mine, cum ați văzut, unii, mulți youtuberi, hai mă, ha, Steve, măt, hai să mergem, na, ești tu boss, hai, bossulică, na. Și cum ziceam, mulți youtuberi, bă, dar ce dracu se mai sperie ăsta, o zici că se masturbează și vrea să intre măsta pe el. Aolo. Bullshit. You'll have to explain this one to me, sonny boy. What's your story? Okay. My mother wanted me to come talk to you about an honest job. Odată trebuie să-l omorăm pe ăsta. Them women. Da, mă rog. They're all the same. Și nu-i garep. Ce vreau să vă zic? Mulți youtuberi ați văzut că au început școala, postează odată la două zile sau unii chiar la trei sau alții și mașini. Dar la mine ați văzut că pe mine nu mă afectează școala, adică vin acasă cu chef, cu chef, nechef, eu pentru voi chiar trădesc și fac un gameplay. Și m-am gândit să mă bazez pe un nou stil, pe unul mai serios, adică să nu mai fac caterincă și de-astea, mă rog, când nevoie și când o să găsesc un motiv ceva amuzant, vă dați seama că să fac și o glume pe seara. Dar nu o să mai fac așa, nu o să mai mă prostez din minut în minut. Vorbesc și mai serios, o să fiu mai atent la joc, o să dau gameplay. Încă așa poate chiar e mai rea. Da. Playboy. Fine. Fine de tine. Și... Miami. Am un mănânc, nu știu, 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 nu vreți mai bine să sărim peste cinematic? Vreți, băieți? Vă rog eu mult, că poate nu vă interesează așa mult cinemau. Sincer, durează prea mult, pentru ce, cum se prostește grasul ăsta și vă rog la telefon. Hai, mai bine, hai, vă rog eu mult. Ok? Bine, ha, pa. Băi, frate, am zis pa închișor. Și da. Haide, băi, dracu. Bă, dar ce ne-ai mâncat eu ăsta? Mie, dă-te încăcat, ia, skip. Ok. Hai să mergem. Trebuie să mergem la collect, nu știu ce. From the dark. Ah, să luăm banii de la muncitori. Da. I'm here to collect the fee for the bob. Ha, bă, forțuș. Yeah, I must have forgot or something. Thanks. Appreciate your cooperation. Okay. Acum tu. Dă banii, Dumnezeu, mă, de boșoroc prost. Sure, here it is. I don't want no problems. Next time try to pay on time, okay? Thanks. Hai. Tu. Hey. Derek needs you to pay the fee for the barber. Hey, what kind of game you playing? The kind where you pay what you owe and you don't get hurt. You got a problem with that? I got a problem with you. Now get out of here before I kick your ass. Ia, ce-și mi-a gărești tu, mă?
Du-te, bă, mă, forțosule, am, hai. Hai, nigga, hai, nigga. Pa, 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 pa. Comentezi, ei? Pa! Mai stare, ei? Și gosule. Your fucking money. Yeah, glad you decided to reconsider. Ia, mă, ia. Ce șmechere, nigga, rosa. Derek needs you to pay the fee for the barber. Look, asshole, I'm not in the mood. Why don't you get out of my face before you get hurt? Ah, no can do, pal. Derek wants his money. Derek can kiss my ass. That thing for cat. What's that fuck gonna do? Have me killed? Come on, hi, my nigga, hi, hi. Try that, asshole. Come on. Pop, pop. Olo. Băi, gata, scuze, m-a scos chica din joc, nu știu de ce, dar mă rog, hai să-i batem, hai nega, pa, pa! Bă, dar sper vă arăt să strâng și-o mai multe like-uri, pentru că mă străduiesc pentru voi cu renderul ăsta. Po, po! Po, po! Po! Băi, ce-mi place mie cum mă bat cu nigării ăștia, mereu am... Niciodată n-am plăcut, nu mi-a plăcut mie nigării ăștia. Sunt așa jegoși, au strop de jegărime pe ei. Po! Asta mi-a plăcut mereu. Biciorul. Okay. Și așa ca orice nigger, mereu pe cel bate pe boss-ul, comentează la toți. Tipic. America. Hai mai repede. Ce nu-mi plac mie nigării ăștia. Sunt așa jegoși, nu știu. Nu, chiar mi-e foame. Mă scuzați și pe mine. Here's the money, boss man. Așa. Good job. Here's your share. I watch you take care of Bill. You were good. Băi, frate, pune purculița aia jegoasă care și-o bagă el în cuș și pe gură și mâncare. Sau mai pune și pe banii aia jegoși care umblă din mână în mână. Ciudat. Ciudat. Mă rog, dai încăcat. Cras prost. Bun. Da, da, bine, dă-te încăcat. Bine, hai, pa. Haide, băi, nigă. O, oh, pe aici, o, oh, like a boss, eh. Băi, și-am crezut că mi-a furat așa. Vreau să ieși în jur acum. Că-mi furau mie mașina, nesimțit. Haide, băi. Viteză, viteză. Oh, alo, vai de aia de mașina asta. Nu știu ce o să mă fac cu ea. Trebuie să o repar. Că mașina e destul de bună, adică prinde viteză, dar totuși trebuie reparată. Prost Tirloc. Oh, Stirlock! Whoa, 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 fuck! Watch a Stirlock! Woohoo, Stirlock! Ăla chiar a fost Stirlock. No, melodia tribanilor, sau tribunelor, sau... Zveșulică, mai într-un cuvânt, na. Dose. Pe melodia asta, își lua el bătaie. Și ăla îngă oasă. Zmeșulică. Ce să-i faci, nu? Bun. Săran. Ok. Prostii loc, așa. Gata. Ha, mai repede la misiune. Mi se pare că trebuie să mergem acasă, da? Pa, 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 ce-mi place mie melodia asta. Bine că m-a văzut poliția, lol. Am ciudat. Înainte... Nu, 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 nu! Uuuu! Tatang! Cam proste frânele astea, văd. N-am mă rog. Ce-mi place mie melodie. Yo, sână, tăm, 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 dos. Uuuu! Nigga! Melodia niggerilor! Cu stratul de jegărime, băi! Dose! Bam! Bam!
Ce-mi plăceau mie melodiile astea după vreme, așa, erau energice. Îmi plăceau mai mult decât manele astea din ziua de astăzi. Melodiile la nuntă sunt acum manele. Și de astea. Înainte erau, uite, melodii de astea, astea adevărate, băi. Nu știu de ce am pus-o așa. Mă rog, hai să o parcăm aici. Ca țărani, uite aici. Unde se pișă câinii pe stâlpul ăla. Până la ne pune și noi mașină ca boși. Băi, sper că o să primești like-uri, pentru că am făcut videoclip de 20 de minute pentru voi, da? Și vă rog eu mult. Măcar bun simț. Aute pe Vito nebunul, ia uite ce bea. Săran. Era bere, dacă era bere, vreau și eu, că e bună bere. Era a fost bun. His name's Henry Tomasino. Papa! Yeah, no shit. Yeah. We're done with the small-time jobs. It's time to make some real shuttle. Yeah, he's coming. Don't say nothing stupid. Hey. Ah, yo. Hey, Joe. Asta o să fie omorât de chinezi. Dar nu știu de ce vă zic eu chestiile astea. Cred că vreți să o vedeți și voi, dar mă rog. Așa. Drive-mă. Bă, uite aici o să rămânem. Asta o să fie în episodul următor. Eu am fost Daco și vă salut. La revenire!